slăvită mână sfântă, care ai sângerat plătind al răscumpărării noastre preț amar și fericit, către dulcea-ți mântuire m-ai făcut mereu să întind dragostea cu cele două ramuri ce i-ai altoit. Fii slăvită mână bună ce-ai înlăturat mereu toți vrăjmașii și toți munții dintr-a mele depărtări, și m-ai netezit suișul mai frumos spre Dumnezeu, fie ce popas făcându-mi tot mai cu divine stări. Fii slăvită mână dulce ce m-ai binecuvântat într-o clipă neuitată și într-o stare ca de vis, într-un har atât de darnic care m-a înveșmântat, cum ar fi primit aievea cerul radiind deschis. Fii slăvită mână scumpă, ce la cap de cale grea faci să simt că semnul-ți dulce este ca sosit acum. Văd afară ziua albă și ieșit din poarta mea, mă tot uit cu ochii umezi să te văd venind pe drum. Vino pașnic, mână dulce, într-un fel ca cel din vis, și-ți ia în clipa învierii ramurile de altoi. Numai drumul printre raze lasă-l încă tot deschis. Pentru cei ce vin în urmă, mai întârziați ca noi. Numai drumul printre raze lasă-l încă tot deschis. Pentru cei ce vin în urmă, mai întârziați ca noi. Amin. Răsunava înspăimântând cerul și pământ și zări, cănălțimi și depărtări. Vai și lacrimi și sudori se vor ridica spre nori, se vor desfica gemând munții din adânc arzând și se vor trezi îngroziți morții cei nemântuiți. Nu se vor vedea atunci decât țipete și munci, ci în tot larg înspăimântat niciun tip apropiat, și în tot împrejurul plin va fi groază și suspin, numai buie de furtuni și alergare de nebun, dintr-un loc spre altul loc, pe sub ploi de plum și foc. Dar ai Domnului Iisus vor fi atunci cu tot Iisus, izbăviți de acest amar lângă tronul Lui de har. Fericit ai fi și tu, dacă n-ai mai zice nu, și ai venit plângând cu greu să te ierte Dumnezeu, atunci n-ai să auzi curând glas de arhanghel spăimântând. Cum ai vrea să spui odată pocăință lui Iisus, însă vremea pocăinței în zadar dacă s-a dus, poți tot plânge și tot geme în zadar dacă s-a dus. Cum ai vrea să faci odată tot ce bine n-ai făcut, dar și binele are o vreme, poți tot vrea dacă a trecut. Poți tot zice, poți tot cere, când zadar dacă a trecut. Cum ai vrea să întorci odată de pe drumul tău pustiu, dar nici scumpa mântuire nu mai a fi prea târziu. Poți o cauți și poți tot cere, în zadar când este ziu. Cum ai vrea să-ți cauți odată frații tăi de legământ, dar fi frații buni de astăzi, vine o zi când nu mai sunt.
poți să-i strigi și poți să-o ceri, încă da, când nu mai strigi. Află-l până-l poți pe Domnul, caută-l până-l poți găsi, că și vremea mântuirii în curând nu va mai fi. Și atunci poți tot vrea să ceri, în zadar nu va mai fi. Ia jugul lui Hristos pe umăr și trage lângă el arând, chiar dacă să ameni numai în lacrimi și umbli numai sângerând. Hristos cel Sfânt te va cunoaște în sărăcie, nu în belșug, că mulți au stat cu el la mese, dar prea puțini au tras la jug. Ia-i sarcina și-o du alături și simte-o apăsând din greu, cum ai răspunde doar tu singur de tot ce are Dumnezeu. Hristos cel Sfânt te va cunoaște odată în cerul lui de sus, nu după haina ce ai purtat-o, ci după sarcina ce ai dus. Ia-ți crucea ta și mergi pe urme, tăcând și mulțumind ca el. Iubește, roagă-te și rabdă urmând dumnezeiescui fel. Hristos cel Sfânt te va cunoaște nu după numele ce-ți pui, ci după ranele îndurate sub crucea ta și crucea lui. Amin. Îmi place câteodată să stau în cimitir, să aud prin șoapta frunzii și ierbi înaintașii, cum vin cu bucurie spre mine șir cu șir, cum dragostea le învie privirile și pașii. Și nu știu, din adâncul acestei scumpe glii sau din atât de adâncul și tainicul trecut, sau din adâncul zării iubirii mele vii, se întoarce neamul acesta cu cernic și tăcut. Știu cine odihnește sub cruce în orice loc, și așa de adânc prieten mă simt cu fiecare. Simt inima bătându-i sub pajiștea de foc și glasul cum mă cheamă mai dulce și mai tare. Ce apropiate astăzi sunt lumea mea și a lor, cum n-ar fi fost vreo moarte și nici vreo despărțire, cum ar fi tot prezentul trecut sau viitor, și în ambele hotare o unică trăire. Un dor de veșnicie mă încearcă atunci arzând, și așa de gream devine povara firii mele, când fiecare întoarce acasă aprinzând la geamul unei lacrimi lumina unei stele. Când fiecare întoarce acasă aprinzând la geamul unei lacrimi lumina unei stele. Amin. În cele mai frumoase din imnurile mele, aș vrea să înalț cu lacrimi de vierzi înfiorat un grai mai plin de farme ca tot ce-i har în ele. Și acesta-i al tău nume, Iisuse, Iisuse, Iisuse adorat. Prin cele mai curate din gândurile mele, aș vrea să urc mireasma divinului prin os, a tot ce-i mai sfințire și mai lumină în ele,
și acesta e al tău nume, Iisuse, Iisuse, Iisuse prea frumos. Pe cele mai înalte din ceasurile mele aș vrea să-mi scriu cu flăcări de soare strălucit, cuvântul ce s-adune tot aurul din ele, și acesta e al tău nume, Iisuse, Iisuse, Iisuse fericit. În veșnicele ospețe a cerurilor mele, aș vrea să port un singur veșmânt de inimă curat, să-mi strălucească unic, mai mult ca tot din ele, și acesta e al tău nume, Iisuse, Iisuse, Iisuse minunat. În cele mai divine din visurile mele, aș vrea să-mi fii eternul și dulce raiul meu, căci tot ce e har și soare și strălucire în ele, e unicul tău nume, Iisuse, Iisuse, Iisuse Dumnezeu.